pe scurt, s-a stins lumina. Mulțumesc Motan Show pentru această ocazie. Numele meu e Răzvan și fac recenzii animate la diferite cărți despre cum să faci bani, despre dezvoltare personală și cam orice te poate duce la următorul nivel. Sunt convins că multe dintre clipurile mele te pot ajuta cu adevărat, așa că te aștept pe canalul meu de YouTube We Love Books. Linkul îl găsești în descriere. Era marți, m-am pus să privesc anime. La un moment s-a stins lumina. Uf, nu, ce s-a întâmplat? Am rămas fără PC, dar și fără internet. Nici pe telefon nu pot să stau. Viața s-a dus pe pu. Am așteptat 10 minute, 15 minute, lumină nu-i. Am decis să merg la contorul electric și am apăsat pe toate butoanele care erau, deci nimic nu m-a ajutat. Am sunat la poștă și am întrebat dacă totul e achitat. Eu am uitat să achit lumina, așa că am mers până la poștă să achit lumina. Am venit, dar lumina oricum n-am. What the fuck? Cum îmi pui mei? Am sunat iarăși, mi-a spus că seara va fi lumină. Ok, ok. M-am lăsat un pic în pat și am adormit. Când m-am trezit, era totul întuneric. Am apăsat pe întrerupă, dar lumină n-am. Of, Doamne, am rămas singur acasă și fără lumină, ce să fac? Am sunat la părinți, dar s-a stins telefonul, că am uitat să încarc dimineața telefonul. Of, nu. Am auzit ceva sunete groaznice, doar eu sunt bărbat adevărat, așa că am ieșit în hol. M-am uitat atent, nimic ciudat n-am văzut. Și la un moment a bătut cineva la ușă. Eu am strigat, cine e acolo? Și iarăși bate la ușă. Și din întuneric se aude. Pe scurt, s-a stins lumina. Motanași, găsiți unde sunt ascunse logurile Motan Show și scrieți în comentarii la ce minut a apărut. Eu voi alege random câștigătorul din comentarii care va apărea în următorul video. Iar câștigătorul din videoul trecut este acest utilizator. Bravo! Prieteni, nu uitați de like, subscribe și să distribuiți acest video pe rețelele de socializare dacă v-a plăcut acest episod. Miau!